Hristos s-a înălțat. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Iar voi rămâneți în cetatea Ierusalimului până când vă veți îmbrăca cu putere de sus. Iubiți credincioși, deși din punct de vedere istoric și teologic, ceea ce a zis Mântuitorul ucenicilor se referea strict la faptul că trebuie să rămână în cetatea Ierusalimului până când va fi coborât Duhul Sfânt asupra lor, eu astăzi m-am gândit să vă spun câteva cuvinte despre cât trebuie să stea un om în locul în care se află în momentul când își pune o întrebare. Întrebarea aceea, mă mai stau aici sau nu mai stau? Cât despre ceea ce a zis Mântuitorul, să stați până ce vă veți îmbrăca cu putere de sus, nu putem să intrăm prea mult în amănunte până când mergem la textul original grecesc, pentru că acest până când vă veți îmbrăca este în limba greacă la o diateză reflexivă, dar aici este folosit la o diateză pasivă, adică veți fi îmbrăcați cu putere de sus. Adică nu te îmbraci tu cu ceea ce ai în șifonier, ci vine cineva, cum ar deveni Moș Crăciun, să-ți aducă ceva, să Sfântul Nicolae, ceva în cizme și cu alea te vei îmbrăca. Te vei îmbrăca tu, dar cu ce ți s-a dat? În sensul acesta că a zis. Și pentru a intra așa mai ușor în atmosfera pe care vreau să o deschid cu cuvântarea aceasta, vreau să spun că limba română întotdeauna a avut ceva probleme de percepție. Noi românii percepem limba română în fiecare zonă altfel. Unchiul meu, Dumnezeu să-l odihnească, nenea, cum îi ziceam, Părintele Gheorghe, când era la Salignii, povestea, bă, Măriu, că am pățit-o rău de tot cu oltenii mei. Știți, în Dobrogea sunt sate întregi care sunt oglinda satelor din care au plecat oamenii. Aici la noi este Chirnogeniu pentru cei care au venit din Chirnogi, din Sâmbăta de Sus, din Sâmbăta Nouă, în Tulcea, sunt cei care au venit de la Sâmbăta de Sus, Sibiu. Mă rog, oltenii lunene a venit să fix din județul Dolj și zice, mă pomenesc cu o mamaie de-a mea și care îmi spune, bă, părinte, azi noapte am pus să mor. Și închipul acum, mă, tată, cum se zice așa unui preot, imediat zice, i-am vorbit pânere suflate jumătate de oră tot capitolul cu virtuțile creștinești și cum i-am zis eu că sinuciderea este un păcat. Cum adică să vrei să mor? Numai cu gândul să vrei să mori e un păcat. Trebuie să vrei să trăiești. Zice, m-am uitat eu că mama aia se cam uita la mine câș. M-a lăsat în pace, însă ea era mai inteligentă decât mine, zice nenea, și după multe, multe luni de pastorație acolo, mi-am dat seama că olteanul, când vrea să zică, era să se întâmple ceva, zicea, am vrut să se întâmple ceva. Și atunci devenea că am vrut să mor, de fapt vrea să zică femeia că era să moară. Adică a fost oarece palpitație, dar ce s-a întâmplat? Dar părintele meu când a aflat că a vrut să moară, bineînțeles că imediat i-a dat explicația. Ei, cam așa ceva vreau să fac eu acum. Să vă spun că Mântuitorul atunci când ne-a zis să rămână în cetatea Ierusalimului până când vă veți îmbrăca cu putere de sus, trebuia să rămână acolo până când să primească și cu ceea ce să se îmbrace, ei să se îmbrace, nu să îmbrace altcineva, dar cu ceea ce vor primi. Ca să înțelegem mai bine lucrul acesta, trebuie să ne dăm seama că suntem oamenii momentului. Până acum vreo 30 de ani, într-un CV, dacă îți făceai curriculum vitae, acum cum se zice CV, îți făceai o autobiografie, se numea pe românește, și după care ne-am întors iar la frații de la Roma, că de la Râm ne tragem și am zis curriculum vitae, și ca să nu sune probabil prea latinește și să nu se întrebe fite cine cu câți de râs să scrie curriculum, s-a zis direct CV, punct. Această autobiografie pe care noi o scriam până în anii 88-89, comporta niște lucruri din start bune și altele din start rele. Adică dacă cineva spunea, am lucrat la fabrica Munca 20 de ani și la fabrica Cutare
5 ani și la fabrica cutare 10 ani, din start se ridicau niște semne de întrebare. Bă, tată, dar ăsta ce e comis voiajor, ăsta pleacă de floare în floare, ăsta nu putem să avem încredere în el. Și te vedea așa puțin cu autobiografia ta la o parte și venea altul care scria pur și simplu: lucrez la fabrica Munca de când m-am angajat, din anul 1956, deci de 40 de ani. Ăla era cel mai bun. După Revoluție însă, CV-ul european, care trebuie să aibă și poza candidatului, ca să-l și vezi, și se recomandă ca la 5 ani să se schimbe poza, ca la pașaport, dacă cumva ți-a mai arbit un fir de păr, să se vadă acolo, ca nu cumva să fie indus în eroare greșită, ca să zic așa, cel care vrea să te angajeze sau nu vrea să te angajeze. Adică să-i servești pe tavă argumente să da sau argumente să nu. Și a început să se ceară în felul următor: să îți schimbi locul de muncă măcar la 9 luni, dacă nu la 6 luni, ca să demonstrezi că ești bun oriunde te-ai afla. Dacă mă întrebați pe mine dacă e bine sau rău, din punctul meu de vedere n-am cum să vă răspund decât cu propria mea autobiografie, curriculum vitae, CV-ul de astăzi. Eu nu stau bine deloc, trebuie să mă și spovedesc. În CV-ul meu apar niște lucruri foarte, foarte desuete, adică sunt în fața dumneavoastră în calitate de paroh de 18 ani și jumătate. Nu e bine din punctul de vedere al unui CV adevărat. Dar eu aștept aici să mă îmbrac cu putere de sus, să plec mai departe. La câțiva metri aici în curte vreau să rămân ca să mă știe toată lumea. Ăsta e drumul meu, așa mi-am propus. Dar nu vă grăbiți, eu v-am zis. Mi-am propus să trăiesc o veșnicie. Deocamdată sunt în grafic. Problema este următoarea. Dacă un CV odată ținea la niște parametri și acum ține la alți parametri, adică la cei diametral opuși, trebuie să știm că totuși trebuie să fim în cunoștință de cauză și cu materialele updatate. Nu ne mai permitem să mergem cu lucruri vechi. Și anume, dacă vă răspund acum, fără să mă uit în biografia mea, este bine să fim oamenii momentului. Adică așa se cere, așa să facem. Adică dă-i șefului ce ți-a cerut. Știți legea lui Murphy. Dacă șeful îți spune să mai vii și mâine, înseamnă că n-ai venit cu ce trebuie. Adică, măi, tată, știi, eu te-aș ajuta, dar vezi, mai vii mâine. Adică mai uite și mata pe lângă matale, vezi cum faci cu dosarele cusute, dacă nu sunt cusute bine, le mai coși odată. Dacă culoarea bancnotelor s-a modificat, nu mai puneți sutele alea de 89, puneți sutele alea, cum zic frații noștri, de euroi din zilele de astăzi, că sunt verzi și sunt bio, ca să nu se întâmple cine știe ce cu cel care le primește. Vă să zic că acum să zicem la lucruri serioase. Mesajul pe care Mântuitorul îl dă, iată că de 2000 de ani, este acela că trebuie să rămânem în cetatea Ierusalimului până când ne îmbrăcăm cu putere de sus. Va să zic că omul trebuie să stea în starea în care se află până când este îmbrăcat cu putere de sus. Omul stă la gimnaziu până când este îmbrăcat cu putere de sus, adică îi se dau niște subiecte și înainte vreme se numea examen de admitere la liceu, acum vreo 2-3 ani se numea test național, acum se numesc evaluări naționale, cu teze naționale, după clasa 7 și clasa 8, se face o medie și mai departe. Va să zic că aceea este puterea de sus, cu care copilul de gimnaziu trebuie să se îmbrace singurel, adică să nu apeleze la mămica, la tăticu și să-l pună frumos pe o catapultă a transferului și în semestrul întâi să se apare un coleg nou la liceu, care vine de la un liceu mai de departe și vine exact în centru lângă tine, să se îmbrace copilul cu putere de sus, adică să poate să răspundă: da, haina asta îmi vine, că i s-a dat puterea ca o haină și el s-o îmbrace. El s-o îmbrace, nu îl îmbracă Duhul, el se îmbracă singur. Și după ce se îmbracă, merge la liceu. După ce merge la liceu, după ce termină clasa a 12-a, îi se dă altă putere de sus, care se numește bac. Acel bac nu este vasul cu care se transportă după un mal pe altul al Dunării persoane. Că atunci când au aflat tot olteniar, venim la olteni,
Au aflat, frații noștri, că la Calafat s-a făcut pod, au zis și din clasa 12-a, fraților, nu mai e nevoie să luăm bacul. Trecem cu podul. Acum, problema este următoarea. Putem noi să fim în stare să aflăm dacă ne putem îmbrăca cu putere de sus? Nu vom putea niciodată să fim în stare să aflăm decât dacă încercăm. De exemplu, eu care provin dintr-o familie cu mai mulți copii și aveam haine care veneau de la zeri, în fiecare început de an școlar mă duceam și mă probam să văd cu care mă pot îmbrăca. Decât că aveam niște veri care creșteau mai repede decât creșteam eu și ei în clasa a 5-a deja purtau niște haine pe care eu trebuia să aștept să mă fac clasa 8-a ca să le îmbrac. Mi-a fost destul de greu. Și de atunci îmi vine mie gândul că avem în garderobă puterea de sus dată de Dumnezeu, dar trebuie să așteptăm să vină vremea ca să îmbrăcăm respectiva putere de sus, ca să plecăm din cetatea Ierusalimului să mergem mai departe. Acum trebuie să știm și câți talanți avem. Păi oricât aș fi așteptat eu hainele vărului mare, nici când îi face 100 de ani nu o să mă poată încăpea, pentru că el era așa de mare și a rămas la fel de mare, încât eu aștept degeaba. Trebuie să știi și ce să aștepți în viață. De unde vine puterea? Dacă ai talanții necesari înmulțiți ca să poți, și eu e clar că n-am cum să mă mai înalt, pentru că Mântuitorul spune, cine dintre voi poate să-și adauge statului sale un cot? Acum nu un cot ca să ți-l pui peste cap, că am mai văzut astea. Dacă ești la o înălțime, mai pui câte un clop în cap și te faci cu jumătate de metru mai înalt. N-ar fi asta o problemă. Dar înălțimea se calculează întotdeauna până la nivelul ochilor. Ăla care și-a pus clopul în cap n-are ochii mai sus cu jumătate de metru. E clar. Revenind la ale noastre, am ajuns la să zic că la facultate și am luat bacul, vedem ce facem, dacă nu găsim un pod, trebuie să luăm bacul până la urmă. Adică, dacă vrem să ne facem mecanici, trecem podul, nu mai luăm bacul, ce să mai faci cu bacul? Trecem podul, am rămas așa și am zis noi, dacă am găsit cheia de 14-17 și putem să o nimerim chiar când e lumina stinsă, ăsta e un semn că acolo trebuie să mă ocup. Merge treaba. V-am zis și duminică, cum îmi spunea profesorul de franceză, zice, băi, fraților, mie dacă îmi dați un ac și o ață, n-am să pot să o bag ața în ac nici de aici în 10 ani. Deși mi-am schimbat ochelarii și așa mai departe, dar să știți că soției mele, dacă îi dau un ac și o ață, nu contează în care mână îi dau acul și în care mână îi dau ața. Nu contează dacă am apucat să-i sting lumina sau să o aprind, pentru că imediat a băgat ața în ac. Pentru că asta a făcut toată viața. Contează foarte mult ce simțim noi că avem înainte în calitate de culoar al vieții. Exact la aceste lucruri încerc astăzi să vă spun câte ceva. Cât să stea omul în cetatea Ierusalimului până să iasă afară? De multe ori noi, în calitate de părinți, îl grăbim sau îl ținem prea mult. Așa cum ține cloșca câteodată pui prea mult sau prea puțin sub aripă și pe unii îi scoate înainte de vreme cu ouăle care se răcesc și puiul nu mai poate ieși de acolo, dar pe alții îi cocoloșește așa de tare, încât și după ce au ieșit din găoace, ținându-i tot sub aripă, îi ține acolo până când ei nu știu să-și caute de mâncare singuri și mor de foame, pentru că cei mai mari care au ieșit singuri și au plecat de lângă cloșcă, lângă mama lor, mai devreme, au învățat să mănânce singuri. Iubesc credincioși, iată că primul pas pe care trebuie să-l facem atunci când vrem să înțelegem cât trebuie să stăm în cetatea Ierusalimului, trebuie să-l facem puțin înapoi cum făcea locomotiva cu abur, ca să-și ia avânt și să ne punem în locul celui care dă putere ca să iasă celălalt din Ierusalim. Adică, în primul rând, să ne gândim în calitatea de a da celuilalt voie să plece. Voie să plece de acasă, voie să și greșească, voie să se și întoarcă. Dacă vom învăța când se dă, atunci putem să învățăm după această lecție și când se primește. Când se primește voia ca să pleci, când se primește voia ca să
mai stai, să te gândești, să mai poposești, să mai chipzuiești, dar în primul rând trebuie să știi cum e să fii așa, fără să forțezi nimic, Dumnezeu cu celălalt, ca apoi să știi cum să primești de la Dumnezeu. Pentru că dacă nu ești pus niciodată în partea cealaltă, nu poți să afli. Așa cum este și cu dragostea. Dacă zici că iubești pe Dumnezeu, dar urăști pe fratele tău, nu poți să fii într-o adevăr, spune Sfântul Ioan Evanghelistul. Nu poate nimeni să iubească pe Dumnezeu dacă pe fratele său îl urăște. Cum va iubi pe Dumnezeu pe care nu-l vede, de vreme ce nu poate să iubească pe un om, pe fratele său, pe care îl vede în fiecare zi? Înseamnă că nu-l iubește pe Dumnezeu. Poate că iubește egoismul din el, poate că iubește dorința prea mare din el, poate că iubește altceva pe care el îl mandatează ca Dumnezeul lui. Vreo patimă, să știți că se poate îmbrăca cu putere de sus, din partea cealaltă, știți că sus este și, ca să zic așa, neacuratul, care poate să-și dea și el o haină, ia o vasă și du-te cu asta. Imaginați-vă, fraților, că în această zbatere a noastră trebuie să învățăm măsura în toate și să nu fim fixiști. V-am mai spus și altă dată când Părintele Arsenie m-a prins oarecum la mijloc, când m-am băietat cu diverse situații din viața pastorală. Și spuneam, părinte, dar uite, așa, am fost la o mormântare de preot, așa, și am văzut că n-avea procovățul pe cap, că nu era întors la slujbă cu picioarele înspre altar și după aia la slujbă mormântăm picioarele în partea înaltă. Nu știu ce, m-a lăsat părintele foarte, foarte frumos, părumește ca să-mi dau un petec până la capăt și mi-a zis, frate, nu cumva ți se pare că devii fixist? Mi-a zis-o și mă mărturisesc mereu. Întotdeauna mă gândesc, când țin la câte un lucru, pentru că după ce am crezut eu că m-am lecuit, părintele profesor, Dumnezeu să-l odihnească, David, părintele arhidiacon David Petru, la un moment dat când discutam probleme de pastorație, spuneam, eu nu pot să nu îi fac pe oameni să înțeleagă faptul că duminica și în praznicile împărătești nu se fac parastate. Acum, părintele profesor care îmi predase la școală îndrumări misionare și învățătura de credință ortodoxă, m-a lăsat să-i dau toate argumentațiile ca la școală, așa? Zice, bă, un răspuns ăsta e chiar de nota 10, dar să știi că riști să fii fixist. Păi, zice, eu fii cu cuvântul ăsta. Și acum mă întreb dacă nu cumva, inclusiv dorința mea de a sluji singur, sau cine știe, să nu fii vreun fixist. Mă întreb foarte tare, să știți, pentru că vreau să fiu sincer în fața dumneavoastră și să fac următorul pas. Să dau răspunsul în partea cealaltă la întrebarea cât să rămânem în cetatea Ierusalimului, că de fapt v-am tot învârtit pe lângă această întrebare. Răspunsul este simplu, cât trebuie. Cât trebuie. V-am mai spus și altă dată că doi oameni nu se pot întâlni niciodată din două motive. Ori unul întârzie, ori celălalt nu știe să aștepte. Dacă nu știe să aștepți, m-a întrebat cineva, părinte, dar cât să-l mai aștept pe ăsta? Că a plecat în voiaj, a venit în voiaj, nu mi-a spus, iar a plecat în voiaj, soro, cât îl iubești? Cât trebuie? Bă, zic, ține el, da, atunci cât trebuie? Păi și cât trebuie? Păi la întrebarea asta nu pot să-ți răspund eu. Că tu aștepți un răspuns în ani, lumină, în secunde, ce vrei să... Nu, eu ți-am răspuns clar. Cât trebuie? Așadar, un CV adevărat... Acum este un CV european, pentru că dacă îi dau eu unei instituții de învățământ CV-ul, autobiografia mea făcută cu termenii și cu pretențiile din 88-89, bineînțeles că la prima selecție m-ar da la o parte. Dacă v-aș întreba acum cât e ceasul și îmi veți răspunde, știți, este după soare, este... 9:30, dar după ora actuală este 10:30. Mă, fraților, dacă te duci la gară, te ceri cu impiegatul că a plecat trenul după ora soarelui sau după ora actuală? Trebuie să fim oamenii momentului, adică să stăm în cetatea Ierusalimului atât cât o cere vremea și vremurile. Dacă vremurile noastre sunt cele care ne cer un CV în care să ne schimbăm locul de muncă la câteva luni,
Mă, măcar să ne încadrăm acolo la câțiva ani, ceva. Acum aș putea să spun și eu că sunt aici de vreo 18 ani, dar mi-am schimbat de multe ori atitudinea. Acum 16 ani eram pe schele și mă certam cu pictorii, le căram mâncare, aveam trabant, mașină nemțească, de tot nemțească, am și acum, dar nu mai e trabant. S-au schimbat multe, dar nu le poți trece în CV. Ăstea sunt în declarație de avere. E alt formular. Suntem în epoca formularelor, fraților. Și să nu ne dăm la o parte. Adică trebuie să înțelegem că dacă ni se cere ceva, trebuie să răspundem în termenii în care ni se cere. De exemplu, dacă avem un formular în limba franceză, nu o să răspundem în limba engleză la el. Trebuie să răspundem în limba celui care ni l-a cerut. Iubiți credincioși, mă bucur tare mult că citesc așa pe privirile dumneavoastră, că începeți să prindeți curaj și să aveți mai multe întrebări decât răspunsuri. Asta ar fi cel mai important lucru pe care să-l aveți. Să aveți mai multe întrebări decât răspunsuri. Adică un răspuns să poate să rezolve mai multe întrebări. De exemplu, la întrebarea cât să stau în cetatea Ierusalimului, adică cât să stau în locul în care sunt eu, este răspunsul cât trebuie, până când te îmbraci puterea de sus. La întrebarea cât să stau lângă mămica și lângă tăticu, răspunsul este același. Cât trebuie, adică până când te vei îmbrăca cu putere de sus. Bă, cât să mai fac la facultăți? Cât trebuie, până când termin pe una. Știți că acum, mai de ună zi, mă solicita cineva să mă rog pentru facultatea cuiva. Și zic, nu am făcut rugăciuni de rugăciuni, era cu bietul om care era în cauză și deja avea o vârstă la care putea să zică să o mai tai așa în fața lui maică ta. Zice, părinte, nu vă supărați pe mine acum, vă, că v-ați străduit, v-ați rugat. Dar aș vrea să vă rugați nu numai ca să încep facultatea, vreau să și termin. Că zice, de început până la urmă nu e problemă. Să plătește mama taxa și mă înscrie, nu e problemă să încep o facultate în ziua de astăzi. Pe vremea ei îmi povestea mama că era mai greu. Acum nu mai e nicio problemă. Acum rugăciunea noastră este să se concentreze pe terminarea facultății. Ia vedeți, mai adaptați ceva la rugăciunea aia, astfel încât să fie aproape de sufletul nostru. Fraților, acum, fără nicio glumă, știți câți studenți de vocație cunosc eu? Adică sunt la 5-a, 6-a facultate, dar n-au trecut de anul 3 la niciuna. Și cum au ajuns în anul 3, imediat au dat la alta, dar, ca să spunem așa, în CV-ul lor, la studii superioare e linie cum e când îți dă inima din loc. Și în loc să fie câte o linie sus-jos, e așa linie, când se aude țiuitul că de acolo înainte începe Dumnezeu să te cheme. Fraților, trebuie să știm, ca să zică, cât stăm în cetatea Ierusalimului, în sensul că întrebarea aceasta este una pe care să nu credem că dacă am trecut cu bacul sau cu podul, fluviul cel mare, s-au terminat întrebările. Nu. Aceasta este întrebarea până la sfârșitul vieții noastre. Bă, cât mai stau eu pe lângă copii, după aia trebuie să se întoarce puțin, cât mai chinui copiii cu pretențiile mele pe lângă mine și încet, încet, îți dai seama că această întrebare devine un leitmotiv și ne vom întreba și noi, an de an, când ne vom aduce aminte de înălțarea Domnului, păi, ia să văd mă eu acum unde sunt. Am ieșit din cetatea Ierusalimului sau n-am ieșit din cetatea Ierusalimului? Dacă mai sunt încă în cetatea Ierusalimului, mai stau mult? Și o să-ți aduci aminte că e un singur răspuns. Trebuie să stai cât trebuie. Până când știi că ai bagajul necesar, că nimeni nu o să se ducă, de exemplu, la facultate dacă n-a terminat și n-a dat bac. Cu podul nu se poate trece fluviu ca să ajungi la facultate. Trebuie să iei bacul. Și dacă iei bacul, bine, dacă nu iei, mai încerci și la anul. Să ne dea cu Dumnezeu că această mare sărbătoare a înălțării Domnului să fie una de suflet, una de întrebare și de răspuns, una care să ne aducă în minte faptul că suntem exact acolo unde trebuie să fim, dar cu urechile la semnal. Ni s-a dat semnalul că am fost îmbrăcat cu putere de sus ca să putem să plecăm, pentru că putem să ratăm
Adică putem să avem garderoaba plină, să nu știm că a venit moșul și ne-a umplut-o, a venit moș Nicolae și ne-a umplut ghetuțele cu de toate, și noi să stăm, să așteptăm. Ce mai așteptăm? Asta este întrebarea ajutătoare pentru cea pe care am adresat-o când Mântuitorul ne-a îndemnat să stăm în cetatea Ierusalimului până când ne vom îmbrăca cu putere de sus. Ne ajută Dumnezeu să fim cumpătați și în plecări, și în ieșiri, și în rămânerea pe loc, pentru că niciodată nu suntem în altă parte decât trebuia să fim. Așa să ne ajute Dumnezeu să constatăm.